plină de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela! Te fac să zâmbești! Mirabela! Eu cred în povești! Și Zorela! Hai să fim cu minți! Gogoniel! Nu mă spăl pe dinți! Pe planeta Clounela toți suntem aici! Pe planeta Clounela cei mai buni amici! Pe planeta Clounela toții cântăm! Pe planeta Clounela mereu ne distrăm! La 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 la. Te-am găsit și un salut! Te iubesc, te ador, te pup! Bine ai revenit la Povești cu Clounela! Povestea de astăzi continuă șirul poveștilor legate de familie, doar că de această dată în joc intră și buneii, bunicul și bunica unui pui de ursuleț. Despre ce este vorba aflăm imediat, dar până atunci vreau să știu dacă voi aveți bunei. Câți bunei aveți? Cum îi cheamă? Și dacă mergeți la ei în vizită, mai interesant o să fie să-mi spuneți dacă chiar rămâneți să dormiți la bunei și ce faceți voi acolo. Aștept fiecare comentariu de la voi, am să-l citesc și am să pun inimioare. Acum faceți-vă comod pentru că începe povestea. Haideți! Toate lucrurile se învață la timpul lor. Ursulețul era trist. Nu vreau să stau cu ei, mami! Sunt plictisitor! Se plângea ursulețul. Cum poți să spui așa ceva, ursuleț? A zâmbit mama. Nu ai stat cu ei mai mult de o oră până acum, așa că va fi plăcut pentru toți. Dar eu prefer să stau cu tine, a bombănit ursulețul. Cei doi continuau să meargă prin pădure. Și mie îmi place să-mi petrec timpul cu tine, ursuleț, dar am nevoie și eu de puțin timp pentru mine. Iar ei se bucură foarte mult să te primească. Ei bine, eu nu mă voi distra, a mormănit nemulțumit ursulețul. Asta vom vedea, a zâmbit mama. S-ar putea să rămâi surprins, a mai adăugat mămica lui. Ursulețul își ștera picioarele până la locuința bunicului și a bunicii și mergea din ce în ce mai încet. Hai, l-a încurajat mama, se întunecă până ajungem. Asta și vreau, a mormănit ursulețul. De ce trebuie să rămân la ei atâtea zile? De fapt, ursulețule, vei sta la ei doar pentru 3 ture de somn. Apoi mă voi întoarce după tine. Mama l-a luat pe ursuleț în brațe și l-a așezat cu grijă pe umerii ei. Hopa, sus, a spus ea, cred că ți-au obosit lăbuțele. Ursulețul nu mai fusese niciodată atât de departe în pădure. Când veneau bunicii în vizită, aceștia spuneau mereu că drumul e destul de lung, deși mergeau întreaga zi. Soarele apunea după munții de dincolo de peștera ursulețului. Acum aceștia păreau foarte mici și foarte îndepărtați. Mi-e frică, mami, te rog, nu mă părăsi! Te vei distra de minune, o să vezi! La urma urmei, ei m-au crescut pe mine și au reușit de minune asta, a zâmbit mama.
Bunicii s-au bucurat foarte mult când ursulețul și mama lui au ajuns la ei într-un final. Îi așteptaseră nerăbdători întreaga zi. Locuința lor era călduroasă și primitoare, iar bunica pregătise pentru ei un pat proaspăt și moale dintr-un morman de frunze. Bunicul strânsese pentru cină câteva dintre gustările preferate ale ursulețului. Miere dulce și lipicioasă, o grămadă de fructe de pădure proaspete și suculente și câteva alune maro, tare crocante. Primesc și eu o îmbrățișare? A întrebat bunica, întâmpinându-l cu brațele larg deschise. Dar ursulețul era tot bosonflat. Sunt obosit, a răspuns el. Și chiar dacă era tare foame, ursulețul a refuzat să mănânce. Apoi s-a dus la culcare și a adormit repede. Dimineața a venit vremea ca mama să plece. Nu! A strigat posomorât ursulețul. Nu pleca, te rog, am nevoie de tine! Nu voi fi plecate pentru mult timp, a spus mama zâmbind blând. 3 ture de somn și gata, voi fi din nou aici. Ursulețul a privit-o pe mama plecând. A rămas la intrarea în căsuța bunicilor și a petrecut-o cu privirea, până când silueta s-a îndepărtat de tot și nu mai vedea decât un punct mic la orizont. Ce-ar fi să iei micul dejun? L-a întrebat bunicul, încercând să-l atragă cu bunătăți. Ai mers mult ieri și cred că acum ți-e foame, nu-i așa? I-a oferit fructele de pădure și mierea. Mâncarea mirosea așa de îmbietor, încât pe ursuleț începuseră să-l doară burtica de poftă, însă a dat doar din cap. Tata obișnuia să-mi aducă un pește, a spus el trist. Păi atunci hai să-ți prindem unul, i-a propus zâmbind bunicul. Pădurea era mult mai verde aici. Copacii care creșteau erau mult mai înalți decât cei de lângă peștera din munți a ursulețului. Erau atât de înalți încât nici măcar nu puteai vedea soarele printre crengile bogate. O albină mare, cu picioarele pline de polen, bâzâia încet pe lângă nasul ursulețului. Apoi a zburat sus în copac la o înălțime mare, mare, și tot ce se putea auzi era bâzâitul în surdină al întregului stup. Ți-e poftă acum de niște miere? A întrebat bunica. Ursulețul s-a lins pofticios pe botic. Bunicul îți poate aduce niște miere, i-a spus bunica. Ursulețul s-a uitat la vârful copacului și a spus, dar urșii bătrâni nu se pot cățăra. Cine a spus asta? L-a contrazis bunicul. Eu încă mai pot urca, a spus bunicul. Când trăiești în pădure atât de mult timp ca mine, înveți câteva lucruri și trucuri. Apoi a zâmbit și a făcut cu ochiul ursulețului. Știi? Eu cunosc foarte bine acest copac. Știu cum se îndoaie, cum crește și cum se leagănă în bătaia vântului. Și mult mai important, știu exact unde trebuie să bat, i-a explicat bunicul. Apoi a început să lovească puternic copacul cu spatele. Deodată, un stup uriaș de albine a aterizat fix în mâinile lui. Wow! S-a entuziasmat ursulețul. Ce minunăție! A mai adăugat el. Într-adevăr, a spus bunica. Eu mai am niște treburi de făcut acasă. Voi, cavalerilor, vă descurcați singuri, așa-i? Ursulețul însă deja îl luase pe bunicul de mână și îl conducea încântat în pădure. Bunicul s-a uitat în spate la bunica și i-a făcut din mână. Ce alte trucuri mai poți să faci? A întrebat curios ursulețul. Poți să-mi arăți mai multe? Ha, mai întâi trebuie să te învăț trucul cu arborele și albinele, a sugerat bunicul. Cei doi au urmărit o albină
care zbura spre un alt copac. Acest arbore era mai mic, dar totuși foarte puternic. Să-ți arăt și ție cum se face? L-a întrebat bunicul. Nu e nevoie, nu pare așa greu, pot să fac și singur, a răspuns mândru ursulețul. Oare va reuși sau nu? Așa că a început să lovească în copac, apoi l-a scuturat și în cele din urmă s-a izbit de el. Însă nu a căzut niciun pic de miere. Nu e bun copacul, a mormăit el. A, e stricat, a mai adăugat. Ia privește sus, ursulețule. Ce vezi? L-a întrebat bunicul. Crengi și frunze, a răspuns el. Uite-te mai bine, l-a îndemnat bunicul. Nu te grăbi, ia stai tu jos lângă mine. Ursulețului nu-i plăcea deloc să stea nemișcat, așa că întâi s-a fuit un pic, a oftat puțin, s-a rostogolit pe burtă și într-un final a început să privească atent ce o să vadă oare el acolo. Pe măsură ce se uita în sus, începea să observe că toate albinele urmau același traseu și când ajungeau la stup, bâzuitul lor înceta. Ursulețul s-a ridicat și a împins puțin copacul, chiar în locul potrivit. De data aceasta a fost recompensat cu multă, multă miere. Voi face un urs adevărat din tine, a spus amuzat bunicul, ciufulindu-i ușurel blana. Cred că a venit vremea să-ți arăt și cum să pescuiești, a adăugat bunicul. Oh, dar eu știu deja să pescuiesc, s-a lăudat ursulețul alergând spre apă. Când au ajuns la râu, ursulețul a sărit în apă. S-a bălăcit, s-a scufundat, s-a năpustit asupra peștilor și s-a chinuit să-i prindă. Însă peștii erau prea alunecoși și prea rapizi. Ursulețul a început să se întristeze. Peștii sunt prea mari și prea rapizi, se arăta el, nemulțumit. Bunicul i-a făcut semn să stea jos lângă el. Vino, așează-te puțin. O să-ți arăt eu cum se face, i-a spus el răbdător. Bunicul se așezase pe o stâncă înaltă. Se uita la apă, abia mișcându-se. Apoi, foarte încet, și-a scufundat capul în apă și a scos cel mai mare pește pe care l-a văzut vreodată, ursulețul. Wow! A exclamat super încântat ursulețul. Ce grozav ai fost, bunicule! Privește atent râul, ursulețule. Peștii sar atât de sus pentru a înota în aval, încât obosesc la un moment dat. Din când în când, ei se opresc ca să se odihnească în apele mai puțin adânci. Ursulețul era foarte impresionat de toate lucrurile interesante pe care le afla de la bunicul lui. Ce deștept ești, bunicule! Câte lucruri știi! A spus el, uimit. Unele lucruri se învață în timp, ursulețule, i-a zâmbit bunicul. Dar cel mai important este să știi cum să faci lucrurile. Poate că, într-adevăr, nu mai reușesc să mă cațăr în copaci, dar cu siguranță te pot învăța câteva trucuri, a adăugat bunicul. Ursulețul a învățat o mulțime de lucruri în acea zi, iar în următoarele două a învățat și mai multe. Când mama a venit să-l ia acasă, ursulețul și-a îmbrățișat strâns bunicii și le-a spus la revedere. Pot să mai vin la ei curând? A întrebat-o ursulețul pe mama, în timp ce străbăteau drumul lung din pădure spre casă. Bunicul și bunica sunt atât de distractivi, sunt niște super bunici, a mai adăugat ursulețul. Uite așa, bunei noștri, să știți că sunt o comoară. O comoară plină, plină, nu doar cu
lucruri, dar cu momente, amintiri și informații utile și prețioase pe care doar ei vi le pot oferi. Chiar sunt curioasă și tare, tare o să mă bucur dacă data viitoare, când mergeți la bunicii voștri, să-i întrebați și să îi rugați să vă povestească ceva din copilăria lor sau ceva legat de grădină sau cum să ai grijă de animale sau altceva. Eu am să mă bucur să ne scrieți nouă la comentarii ce ați învățat de la bunicii voștri ca să împărtășim și să împărțim informația cu toți copiii care urmăresc și sunt împreună cu mine și cu voi pe Planeta Clownela. Înainte de a pleca, pune like, abonează-te și distribui acest video. Eu îți spun la revedere și un salut! Te iubesc, te ador, te pup! Pa! Îți mulțumim pentru vizionare și te invităm în continuare pe platforma Patreon. Devino patronul Clownela. Ce înseamnă să fii patronul Clownela? Presupune o contribuție de minim $3 pe care o poți face lunar sau o plată unică pentru a susține proiectul Teatrul Planeta Clownela și trupa Planeta Clownela. Îți mulțumim și te așteptăm cu mare drag! Salutare! Eu sunt Clownela, ador cărțile și poveștile. Iată de ce, seară de seară, dau o întâlnire tuturor copiilor pe canalul nostru de Facebook și Instagram într-un live, unde discutăm despre cărți și tot ceea ce ne înconjoară. Iar la 21:00 ne întâlnim la povești cu Clownela, unde voi citi cele mai frumoase, educative și interesante povești pentru copilul tău. Abonează-te la canalul nostru YouTube Trupa Planeta Clownela ca să fii la curent când începe povestea. Eu te pup și te aștept la Povești cu Clownela. Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Cu zor și până noapte, voi doar pentru noi lucrați, să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu îl cumpărați. Să ne luăm de mână și să ne și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Mama, nu mai vreau bomboane și nici telefoane, vreau doar timpul tău. Nu vreau altceva.
Salutare, eu sunt Clownela și scrie în bara de căutare Planeta Clownela ca să dai de canalul nostru de YouTube. Te aștept cu mare drag acolo. Abonează-te! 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 Abonează-te!